Cea mai mare binecuvântare a noastră este că Dumnezeu ne-a îngăduit să ne întâlnim aici. De mic copil, bunicii m-au învățat că atunci când te rogi la Dumnezeu, atunci când vorbești cu Dumnezeu, o pot face doar în pioșenie și cu smerenie, să plec în capetele rugăciune. Îți mulțumim, Dumnezeule mare, pentru că până astăzi ai avut grijă de România și de poporul român. Îți mulțumim, Doamne, că am putut să ne întâlnim aici, în acest eveniment deosebit, că am putut să vorbim despre Tine și despre România, despre bunăstarea noastră, despre relația noastră ca români. Îți mulțumim că oameni s-au întâlnit să vorbească despre ceea ce trebuie să facem de mâine încolo. Binecuvintează în continuare, Doamne, instituțiile importante din România. Președinția României, Guvernul României, Parlamentul României, toate instituțiile care conduc România să fie binecuvântate de Tine. Te rugăm să binecuvântezi familia din România, te rugăm să binecuvântezi biserica din România, toți conducătorii bisericilor și toată conduita românilor să fie către Tine. Te rugăm să reverși binecuvântări, pace, dragoste și iubire către fiecare român din țara noastră. Amin.